Salut, Delea! Cum te cheamă? Mai tare. Dar pe mami cum o cheamă? Cum o cheamă pe mami? Adelici, cum o cheamă pe mami? Dar pe tati cum îl cheamă? Cum îl cheamă pe tati? Igor. Dar tu câți ani ai, puișor? 2. Câți ani ai? 2. Hai să spunem alfabetul, vrei? Da. Ce literă e asta, mami? A. Da, asta ce literă e? B. Da, asta? C. C, bravo. Da, asta ce literă e? D. Mai tare. D. Da, asta? Ce literă e asta? E. Da, asta? Da, asta? Mai tare. G. Da, asta? H, bravo. Da, asta? Da, asta? Așa, da, asta? J, da, asta? Mai tare. Ce literă e asta? Da, asta? L. M. Asta? Da, asta? Mai tare. Ce literă e asta? N. Bravo. Da, asta? P. Bravo. Da, asta? Ce literă e asta, puișor? Q. Bravo. Da, asta? Deliciu. Da, asta ce literă e? Ce literă e asta? Ce literă? R. Bravo. Da, asta? Ce literă e asta? Da, asta? Ș. Bravo. Da, asta? Ce literă e asta? Tata. T. Da, asta? Ț. Bravo. Da, asta? Da, asta? Dar cine e asta, mami? Veverița. Da, asta? Ce literă e asta? X. Da, asta? Hai spune de la ce literă asta? Y. Da, asta? Z. Bravo. Ia spune încă o dată. Câte anișori ai tu? 2. Hai spune pa și dă-mi un pupic. Pa. Pa, pa.